dar și profesorilor și părinților în egală măsură. De la an la an creștem, văd, suntem din ce în ce mai frumoși și ce este mai frumos decât să-ți vezi copilul zâmbind. Vă mulțumesc frumos! Permanență cu cale către progres, către Occident, către culmile civilizației umane. Noi avem certitudinea că în ceea ce ne privește, ce depinde de noi va fi dus la împlinire. Până atunci, să ne urăm copilașilor